Salut lume, sunt alături de Andrei cu un episod nou. Bam, bam, bam. Ești nebun, cum să rate? Ce-ai deschis serverul? Stormer, ești te rog un pic, da, ești Stormer. Ești te rog Stormer un pic că filmez. Bă, ce are? Hai că vă par un video. Nu da. Vede lumea în video și pe aia facem gălesc mai bună despre tine. Da, mă, promovare. Hai că poate mă vede cineva într-un video de-a tău și crede o impresie mai bună despre tine. Da, mă, vezi, mă, celebritate. Hai da pe lângă. Nu, și eu am dat pe lângă. Fugi, că el dă fugi. Nu ți dau. Nimă. Sarmale. Au, ce m-a luat. Ce lag. Liber. Ce se întâmplă? Asta se întâmplă. Nimă l-a văzut, l-am Bă, văzut. seama, mă, ce boss, am 24 de bani din YouTube. O să-mi iau bani? două... Da, mă. O să-mi iau două gume de bani ăștia. Ce? Bam, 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 Dar bam, îți dai bam, seama, bam. 24 de bani din YouTube, mă. Pot să-mi iau două gume, mă, de Dar bani cum ăștia. ți scoți, bă? O să strâng 70 de euro, îi scop prin check. Și o să vine vreo 2 milioane și ceva. 70 de euro vine 2 milioane și ceva. Auzi, mă, îmi face Deci am o promovare. mapă pe serverul meu. Noi doi? Dacă vrea să vină și Andrei. Andrei, jucăm un custom pe serverul lui. Da. Acum stai să termin episodul cu One in December. Ajutor. Vii să te ajut. Am Asta făcut buba Steamer, deja. Nicu. Nimă. Și noi suntem teameri. E o mapă de parcurs. Da, de parcurs, faină. Atunci. Eu știu să fac Uite, acum. dă-l în pana mea de musulmană, puțit. Vezi că vine unul. Mă, să-mi prind un percut. Percut de dreapta. Oh, bă, domnul, team up, bitches. Și dă-i, Andrei, du-te dracu. De ce am făcut? Asta. Dă-i, violatorule. Nimeni, deci nu te-am nimerit. Storm type texture pack. Nu, Protezon. nu joc cu texture pack. Trebuie să fac rost de epic și să le dau. Bun, și Amachi o să ne-l dai. Nu, mă, nu-i pe Hamachi. Nu-i pe Hamachi. Stai, mă, team up. Aha. Ăsta e fiu. Mersi, imediat intră numai să termine episodul de One in December. 162. 1.7.2. A, bine, stai mă să termin. Andrei, stai, a ieșit? Da. Oh, păi, bun. 172. Hai, cu... Bun, voi pune pauză până voi. Mă, și-am revenit, eu-l fucăresc pe Andrei, trece aici, firar. Nu de aici începe. Nu mă prinzi. Păi, da, firar, tu treci aici. Mapa e doar de 2 player. Ca las-o încolo, că facem în 3, păi, dar nu-i bai. Nimeni de asta gaură. Nu, treci în ea, băga mea, nici eu în tine. Am găsit încă o gaură. Fac, m-am blocat aici. Nimeni, ce se întâmplă? Cum checam? Eu storm, dă tupul ăla, ține, că vreau să intru. Vă dau fote pe la mine. Fiecare ia dintr-un chest. Bine, hai, da, mă, dă-i tupul o, chest. Dă și mie tâpula. Nu merge să deschid chestul. La mere. Păi nu cu sabia în mână. Păi, na, uite. Nu mere. Îmi dau o peda dacă băgați vreo comandă, vi-l scot în 2. Am o mere. Gata, am luat.
Ați luat papuci și pita. Da, am luat. Pită, ui, papuci. Negățe, buț. Papuci. O, păi, haide la un parcur. Care? Care dintre toate? Asta. Tu intru la asta. Bă, Homa, bă, băiat! Da. Nu, dar nu mere. Stai. Ioi, doamne. Acum trebuie să jucăm asta. Sparge ușa. Oh! Așa, putem intra, e. Am blocat. Ioi, Ce dracu mere, redstone-ul? What the hell? Parcur redstone. Hai. Eu am căzut deja. Bă, ăsta spart redstone-ul. Nu eu. Nu, Tu ai dat cu sabia. nu e adevărat. Azi, că cred că am găsit eu. Găsit. Am pită. Dați-vă TP la mine. Stai, nu am OP. Dă-i Bye. tu. Bye. Mă veniți aici la mine. Bă, dar ce? Stai, Pita. că ăsta, mă. Te dă și mie, bă. Și nu ar. Oh, ce bă, ești nebun. Bă, Bă, dom'le, stai, bă, ăsta vrea să mă pică nu la mă apă. omorâți, bă, că vă omorâ pe voi. De unde sabie de diamond? N-am niciun Bă, sabie. faceți parcurul pe creativ. Dați-vă game mode. Ești nebun, cum n-ai vrea să facem parcurul ăsta? Dar nu aveți voie să trișați. Dar eu nu pot da game mode. Uite. Uite unde o iau. Dați-vă, bă. Dacă sar eu. Da, uitați, bă. Ce bun, bă. Ce bună sunt eu la parcur de față de voi. Uite. Ăla moare. Bun, și-am revenit. În sfârșit am și eu. Nimă, ce s-a întâmplat? Nimă. Au, bă, ce-ai făcut? Nu, bă, o să mor. Stormer. Mor. În lavă, mă, nu lavă. Bă, Terina, mă, vezi cum ești. Uite, mă, vezi cum ești. Bă, dar eu am terminat. Ia, că opresc lava. Foc, tată, foc. Hai să distrugem toată lava cu apă. Dar nu facem o parcurul, bă, Da, doamne. nu faci piciorul de el parcur. Hai alt parcur. Ceva fără lavă, n-ai? Păi, bă, dă și mie OP. Ah. Ajutor! Dați cu apă! Hai să invastăm locul! Stormer! Ce? Săraca ta mapă. Băptiși ce ea? Yeee! Distrugi-o! Ce coi? Îți de fete! Eu spart tot aici, băi! Spart totul! Noi! Nu i-am văzut. Ia fi atent ce spawnez! Hai. Bă, Stormer, te uiți ce spawnez? Ce? Ia uitați, Andrei, uite-te și tu ce spawnez! Știi că eu tot vreau să... n-am putut Mă aprinde. lasă să dau spawner de creeper. Stai. Ieși la Acum o să pot. Pe Stormer. Ia fi atent, Stormer, ce pe clădire. Stai. Stai, fii atent ceva. Pul TNT.
Ui cum se spere creeperii de pisici!